Continui cu partea a doua. Acesta este un stup asediat datorită lipsei mărcii. Deci până la urmă n-a mai rămas nicio matcă. Nu este nicio matcă, m-am uitat din nou la el. Așa e pregătit pentru a primi un nucleu, un roișor pentru cazuri din astea mai aparte. Acest roișor este micuț. Uite-l aici. Țin astfel de roișori. Eu le zic nuclee, fiindcă sunt mici. Nu sunt ele pentru iernat. Sunt pentru cazuri din astea când rămâi fără matcă și le folosesc pentru a înlocui o matcă. Să văd dacă e prezentă matca, dar știu că are matcă, nu e o problemă. Iată cum arată. Arată binișor. Mă uit după mătcuță. Mă uit după matcă. Oricum duc rama asta dincolo. Și sper să-și revină acea colonie, e asediată fiindcă nu are matcă. Odată ce se va simți feromonii reginei, va intra totul în normal. Așa sper. Acum încerc. Bine, mă duc cu această ramă, o duc acolo. Nu am văzut matcă. Mai aduc și lui niște proteină după ce îl mut. Aici sunt și larve, avea și miere. Culmea e că nu o văd pe regina nicăieri. Trebuie să o văd până la urmă urmei. Este ea ori pe rama asta, ori pe care am dus-o, ori pe a treia pe care nu m-am uitat. Bun, nu o văd. Nu o văd. Poate fie și pe diafragmă. Duc și această ramă.
Am găsit-o pe Regina, era pe prima ramă care am dus-o și acum aduc toată albina care a mai rămas, o aduc aici. O aduc aici. Iar cu legătoarea ce va rămâne, se va retrage spre acolo, acele albine ce vor rămâne acolo, se vor retrage spre coloniile vecine. Bun, am văzut matca, era pe prima ramă. Acopăr. Acopăr și cam asta este toată operația de a aduce, de a transporta un nucleu. Și acum încet încet albinele vor lua feromonul Reginei și să sper că totul va fi în regulă. Voi vedea peste câteva zile. Până atunci, numai bine!